Bine v-am regăsit, dragi telespectatori, sunt Cornelia Crevean și astăzi am onoarea să o am alături de mine din nou pe scriitoarea Maria Timuc. Bine ai revenit alături de noi, Maria! Bună ziua, bine v-am regăsit! Astăzi vorbim despre destin, ne putem schimba destinul prin iubire. Acesta este subiectul pe care îl voi aborda astăzi alături de scriitoarea și prietena mea, Maria Timuc. Vreau să vă prezint cele două cărți, cele trei de fapt, că despre a treia o să vorbim în alte emisiune, da? Ceea ce vorbim în emisiunea de astăzi, regăsesc telespectatorii în cele două cărți care se găsesc la librăria RALU, Pași către tine însuți, Puterea frumuseții interioare și Pași către tine însuți, Vindecarea cauzală. Prima carte pe care tu ai lansat-o altfel decât ai scris până acum, pentru că la început ai scris altfel de versuri, da? Iar acum ai scris niște cărți care au rupt box office-ul, se vând ca pâinea caldă. Să sperăm că se vând ca pâinea caldă. Ești în categoria celor foarte citiți. Te-aș încadra acolo cu Dumitru Constantin Dulcan, Maria Timuc, Ovidiu Bojor. Sunt cele trei genialități ale României, aș spune eu, care ne fac viața mai frumoasă și mai bună. Eu zic că Dulcan și Bojor sunt cele două genialități. Ești modestă, așa este, dar după ce îți vor citi telespectatorii cărțile, da? Sunt persoane deosebite și speciale din viața mea, pe care le întâmplarea face să le cunosc de când eram adolescentă, chiar, pe doctorul Bojor, chiar de pe la vreo 17 ani, acum are 91. Ce e foarte interesant, vreau să le dezvălui secretul. Cartea la care lucrați amândoi. Dă-mi voie! Deci imaginați-vă că Maria Timuc, împreună cu Ovidiu Bojor, care are 92 de ani, scriu acum o carte împreună despre iubire și sex. Și vom face și o conferință la Brașov despre iubire și sex atunci când Maria Timuc și Ovidiu Bojor vor veni în luna septembrie să lanseze această carte și în orașul nostru. Iubire și sex. Ce poate spune un bărbat de 92 de ani despre sex? Cred că foarte multe, nu? Păi, cred că poate să spună mai multe decât oricine, pentru că viața și experiența pe care o are în urmă este mai lungă decât a majorității oamenilor. Până la 92 de ani a acumulat nu doar experiență de viață, pentru că pentru asemenea carte ai nevoie și de experiență de viață, de experiență personală, nu doar de lecturi. Dar în cartea asta, doctorul Bojor este în cele din urmă un foarte bun specialist, pentru că va veni cu foarte multe rețete interesante, cu afrodisiace, cu rețete pentru care se sunt dedicate diferitelor tulburări sexuale și tulburărilor de dinamică sexuală, în primul rând, și are chiar și opinii legate de iubire, care tu ai ales să scrii partea de iubire. Ovidiu Bojor scrie mai mult despre sex. Vedem ce iese în această carte. V-ați gândit cum va fi intitulată? Ceva cam așa, despre iubire și sex. Cam așa va fi, deci probabil că vor fi variații. Cu Maria Timuc și Ovidiu Bojor, să vă așteptați la glume, da? Da, când mă sună câte cineva și scriu la cartea respectivă, mă întreabă: Maria, ce mai faci astăzi? E bine, tocmai scriam la sex cu Bojor. Da, deci să ne așteptăm la astfel de glume, spuneam. Da. Hai să începem să vorbim un pic de subiectul de astăzi, pentru că tu ai un capitol intitulat în cartea ta atât de frumos: Ne putem schimba destinul prin iubire. Să vedem de unde începem, pentru că, așa cum am mai spus și în alte emisiuni, vremurile nu ne sunt prielnice pentru a trăi pace sufletească, pace mentală, pentru transformare nu sunt vremuri prielnice, dar trebuie să găsim o soluție, să începem de undeva la un moment dat, dacă dorim să nu ne mai îmbolnăvim, dacă dorim să nu mai avem eșecuri în viața noastră, dacă dorim să avem o viață frumoasă și o viață pe care să o acceptăm așa cum este. Da, transformarea nu se petrece niciodată, da, absolut niciodată în vremuri prielnice. Tocmai vremurile neprielnice sunt propice transformării. De ce? Pentru că ființa umană, din păcate,
nu conștientizează, nu este conștientă în timpul binelui care îi se întâmplă. Binele ăla și pe ăla, dacă e prea bine, îl face cumva cu mintea să fie rău. Așa este. Te refer la cei care traversează, noi cei care traversăm această existență. La noi toți. Este o caracteristică a ființei umane. Tendința de a focusa negativ. Mintea negativă este principala problemă a ființelor. Nu o spun numai eu, o spun mulți alții, dar eu sunt întru totul de acord cu asta. Spuneam deci că transformarea nu este o stare pe care am începe-o când ne este bine, când suntem din calea afară de fericiți. Transformarea o începem adesea cu forța. Sunt două posibilități: să facem o transformare sau să mergem către iubire sau să înțelegem ce este iubirea. Tu spui că numai în momentul în care ni se întâmplă ceva rău, când vine o tragedie peste noi, o boală, abia atunci oamenii acceptă transformarea, abia atunci oamenii se îndreaptă către altceva decât ceea ce simt, decât ceea ce văd? Da, nu doar că o acceptă, nici nu se mai pune problema acceptării. E un factor de forță. Deci boala, starea negativă, criza economică, dacă ne gândim la societate, pentru că și societatea ca și individul trece prin niște procese asemănătoare, printr-o transformare asemănătoare. Așa cum individul crește din punct de vedere al conștiinței și trebuie să evolueze, să creeze ceva în experiența lui, în existența lui, și societățile au evoluat de-a lungul timpului. Deci transformarea este specifică tuturor formelor din existență. Și din natură, așa și este. Din natură, așa se întâmplă evoluția, sigur, prin transformare, da? Sigur, prin transformare. Da? Iată, vine o furtună, udă ploaia, leagănă pomul și iese ceva frumos de acolo. Vedem că după o ploaie puternică, verdele de pe câmp și din pădure e mai frumos, e mai intens, nu? Și acolo are loc o transformare permanentă dacă am sta să privim cu atenție. Bine, noi nu mai avem timp să privim așa cu mare atenție spre natură, deși transformarea ar trebui să ne ducă către acolo, către simplitate și către comuniunea cu natura, o stare pe care am pierdut-o. Ceea ce face să pierdem enorm la nivelul sufletului, pentru că natura este vie și sufletul nostru este la fel de viu. Bine, este adevărat lucrul acesta, dar, cum spuneam, evoluăm. Nu mai stăm ca pe vremuri în case de chirpici la țară sau de lemn, case naturale, care pun o altă amprentă asupra energiilor noastre, da? Aduc o altă vibrație asupra noastră. Casele acestea desprinse din natură, din materiale naturale. Stăm la bloc, stăm în betoane, stăm cu antene care ne radiază pe bloc, suntem poluați din toate direcțiile, nu avem soluție. Nu avem soluție, Maria. Așa este, da. Din păcate așa este. Avem soluție să ne întoarcem la natură. Pământul este lung și lat. Am avea loc pe unde să ne întindem. Deci sfatul tău acesta este, da? Întinderea pe verticală pe care a făcut-o civilizația cu ajutorul blocurilor, a zgârienorilor și așa mai departe, costă. Și ne costă toată sănătatea, echilibrul și așa mai departe. Da, ne afectează din toate punctele de vedere, inclusiv la nivelul percepției sau al intuiției sau al capacității noastre de intuiție, pentru că se pare că atunci când locuiești la etaje superioare, de exemplu, cum se spune, ești mai puțin cu picioarele pe pământ, stai puțin în aer, din toate punctele de vedere, nu doar energetic, dar energetic în primul rând. Ție ți se pare că stai cu picioarele pe ceva, dar distanța dintre tine și pământ e mare, de aia se spune că civilizația noastră are o împământare redusă. Oamenii ar trebui să meargă mai mult desculți pentru asta, să meargă desculți, să meargă prin iarbă, să meargă prin nisip. Iată, marea face foarte bine vara, că ne aștept să ne mai ducem cu picioarele goale prin nisip, ca în copilărie. Și să ne reconectăm cu pământul, să ne reconectăm cu natura. Dar ne putem schimba destinul prin iubire, dar când întâlnești atâția oameni răi, mincinoși, excroci,
care te înșeală, care caută îmbogățire rapidă. Cum poți să evoluezi și să te transformi în altceva? Se poate, numai că trebuie să o luăm de la un punct, de la un capăt. De la un zero, trebuie da? Să acel vedem... zero suntem noi înșine. Trebuie să o luăm de la noi înșine, pentru că dacă ne împiedicăm de motive, ăla e excroc, societatea e rea, cu tare nu știu ce mi-a făcut, ăla mă supără, ăla mă deranjează, mă uit la televizor și îmi fac o mie de nervi și mi-o ia inima la sănătoasă, niciodată nu o să pornim să ne ducem către noi înșine și să facem o transformare. Transformarea începe de la noi. Noi suntem punctul de la care trebuie să începem. Nu se poate din exterior. De fapt, asta este ce a făcut lumea până acum, dintotdeauna. Lumea s-a dus spre exterior și a spus schimbă-te tu ca să fiu eu fericit. Ei, iată că nu se schimbă niciun copil ca să fie fericit părintele lui, niciun copil mic. Sau un partener de viață ca să fie fericit celălalt. Până la urmă, celălalt reacționează la nivel subconștient și adesea face exact invers decât ți-ai dori să faci. Apropo de oamenii care se comportă numai cum vor și care spun una și fac alta. Cum negociezi cu astfel de oameni? Tu ai făcut și facultate de psihologie. Da, ei, acum depinde, depinde de la caz la caz. Majoritatea oamenilor fac asta, însă și dacă el ne apare în față până la urmă, asta înseamnă transformare și asta înseamnă pașii către tine însuți, tot timpul, orice ai avea în față, chiar o situație de genul ăsta, trebuie să te duci în tine însuți și să vezi ce trezește. Stresul pe care îl resimți, spun că asta mi se întâmplă și mie, mi se mai întâmplă și mie în continuare și încerc să încă mai am momente când e greu să depășesc câte o situație și totuși mă întorc din nou și din nou la mine însămi și văd ce stare, ce trăire mi-a trezit acel lucru. De ce sunt eu furioasă sau de ce sunt eu supărată sau de ce m-am iritat eu în relația cu acest subiect sau cu această problemă, cu această situație. Dacă nu vom face asta, nu vom putea ajunge la acea iubire despre care vorbim. Iubirea nu atât că ne schimbă destinul. Iubirea este destinul nostru. Ea este chiar destinul. Dar de ce n-a descoperit societatea aceasta până acum, această iubire de care tot vorbim în ultima vreme în emisiuni? De ce nu a fost ea descoperită până acum? De ce n-a vorbit societatea de ea până acum? A vorbit, a descoperit-o Iisus Hristos. Așa este. Iisus a vorbit prima dată de ea, dar n-a ascultat-o nimeni. Mai ascultat-o, dar nu chiar mulți, pentru că este foarte, foarte greu să înțelegem că putem să ne transformăm noi pe noi și că singura persoană asupra căreia putem să acționăm cu adevărat în această experiență umană în care suntem noi înșine. De ce? Atunci când când privim prea mult afară, așa cum a privit lumea până acum, suntem cel mai adesea în proiecție, într-o situație de proiecție, adică proiectăm părțile întunecate pe care nu le-am schimbat, nu le-am transformat la noi înșine asupra lumii înconjurătoare. De exemplu, pe mine m-a stresat ceva astăzi, să zicem, stresul respectiv poate să fie doar, să fi fost cauzat doar de faptul că eu aveam un stres deja în subconștient, dar nu eram conștientă de el. Deci experiența umană este o experiență de conștientizare. De conștientizare, în primul rând, a sinelui divin care este prezent. Noi n-am știut și nici nu vom ști și nici nu vom putea trăi vreodată această experiență care spune că sinele divin și Dumnezeu este prezent și este aici și acum, nu e departe, nu e în cerul, nu e în cosmos, nu e nicăieri. Bun, dar spuneai tu în capitolul acela că ne putem schimba destinul prin iubire, că foarte bine putem să-l accesăm pe Dumnezeu foarte simplu, dar tot acolo spuneai că pentru unii e foarte greu, când îți pierzi copilul sau când ți se întâmplă ceva extrem de greu, atunci îți vine să spui că nu există Dumnezeu. Da, și mulți ceea au făcut-o. Ce se întâmplă cu mulți oameni, mulți oameni își pierd credința. În realitate, experiența are loc pentru conștientizare. Percepția persoanei este cauzată de pierderea ei, de durerea ei. Durerea
poate fi depășită în două feluri. Fie ne ducem în sus către lumină și strigăm către Dumnezeu, pe de altă parte, dacă picăm într-o prăpastie sau, Doamne ferește, avem un pericol în fața ochilor, primul lucru pe care îl spunem cu toții, inclusiv ateii, este asta: Doamne ajută-mă! Și ateul strigă: Doamne ajută-mă în situația de criză, în situația critică. Deci, situațiile critice, de aia spuneam că nu sunt un semn că involuăm. Sunt un semn că Dumnezeu e aproape, a pus mâna pe noi, ne scutură și ne spune: măi, fii conștient. Bun, hai să analizăm un pic, te rog. Unei persoane îi mor copii, îi moare soțul, rămâne singură pe lume, acea persoană până la sfârșitul vieții, mulți ani de poveri, mulți ani de dus în spate. Mătușa mea, de exemplu, s-o dau pe ea exemplu, doi copii decedați, soțul la fel, 40 de ani de singurătate. Hai să vedem un pic, această femeie, dacă n-ar fi crezut în Dumnezeu, să zicem că n-a crezut după tot ce i s-a întâmplat, ar mai fi fost mântuită în vreun fel la un moment dat? Dacă nu crezi și ți se întâmplă faptele acestea, care sunt greu de dus într-o viață, Dumnezeu te mai iubește, te pune în locul acela frumos, cu verdeață și cu lumină, când îți ia sufletul la El? Sau dacă tot ți se întâmplă lucrurile astea rele și nu crezi, nu ți îndrepți fața către Dumnezeu, te trimite în așa zisul iad? Nu e chiar așa, nu. Nu trebuie să luăm povestea asta cu iadul, cred. Mă rog, te trimite la un nivel energetic mai jos. La un nivel energetic mai jos, da. Cred că multe dintre poveștile de viață dureroase, dure, în Dumnezeu, ca să ajungi bine, să-ți ajungă sufletul bine după ce mori, sau poți să nu crezi, să ți se întâmple multe lucruri rele și atunci ești mântuit? Nu ești mântuit chiar așa, fără nicio condiție. Trebuie să fii conștient. Asta îți spuneam, că atunci când soarta unui om pare așa înghesuită cu atât de multe drame și tragedii, putem să suspectăm că persoana este într-o poveste karmică. Că persoana Ai mai duce vorbit cu tu despre lucrul karma, acesta, da. Că blestemele înaintașilor, cumva, păcatele înaintașilor, cumva se descarcă la un moment dat pe un membru al familiei. Se vorbește și am văzut un reportaj pe Discovery că până la a șaptea generație se poate întâmpla lucrul acesta, de aia se și vorbește de păcatul moștenit pe linie de ADN până la a șaptea generație, și am mai povestit despre lucrul acesta în emisiune. Mie mi se pare incorrect ca cineva să păcătuiască și după șapte generații cineva să poarte toate aceste poveri. Nu este incorrect, și de ce? Pentru că persoana care poartă această karmă sau care o preia din ADN-ul familiei ei este o persoană, este un spirit care la rândul lui a fost atras în acea familie și în acea poveste grație percepțiilor ei și experienței ei din viețile ei anterioare. Bun, dacă ne ducem să ne gândim la viețile anterioare. Binecuvântată, cea care poartă toate păcatele înaintașilor. Se pare că da, e mai bine cuvântată. Că aici noi nu înțelegem lucrul acesta, îi plângem poate de milă unui om care duce atât de multe poveri. Fericiți cei care plâng, spune Iisus, și cred că se referă, între altele, la această karmă pe care la un moment dat unul o ține și o preia și o poartă pe umerii lui pentru toți. Sunt chiar spirite înalte, din domeniile înalte de vibrație, care sunt atrase în câte o familie pentru a purifica aceste karme aproape din care este imposibil să mai iasă cineva în mod conștient. Bine, cu ajutorul lui Dumnezeu orice este posibil, dar și un spirit înalt poate să fie atras pentru a purta această karmă din care oamenii nu mai pot ieși. Deci, încă o dată, spiritul care vine și preia karma dintr-o generație, dintr-o familie, este un spirit care a fost atras în această familie grație propriilor sale istorii din experiențele sale trecute.
Deci tu nu ești acolo un nevinovat, ești un copilaș care nu a avut nimic a face cu acele lucruri. Este vorba de un proces de atracție. În acea carte a treia, așa, despre care n-ai vorbit... Așa, și revenim la legea atracției. Hai să arătăm un pic jocul divin, Șansa omului în univers. Este o altă carte despre care tu vorbești, în care tu vorbești împreună cu un fizician, din câte știu. Sigur, da? Că da. Deci legile fizicii studiate pe îndelete și aplicate la acest univers, care au legătură și cu noi oamenii, da? Hai să vedem un pic ce atragem noi oamenii. Păi atragem ce facem. Așa. Așa, atragem și cum poți ce atragi? Suntem. Cum atragem poți atragi ce gândim. O existență grea pe pământ, cum poți să o atragi, da? Să ai o karmă grea, purtând păcatele înaintașilor, cum poți să atragi? Pentru tu ca suflet... un astfel de destin. Din ce vedem și în literatura de specialitate, pentru că există o literatură de specialitate și există nenumărați cercetători care au accesat informație despre viețile anterioare. Pot să-l dau exemplu pe Stanislav Grof, care este întemeitorul psihologiei transpersonale și care a făcut o mulțime de experiențe printr-o tehnică care se numește respirație holotropică. Este o respirație rapidă care face ca persoana respectivă să intre în memoria subconștientă. Sunt oameni care și-au văzut experiențele din burta mamei. Pe baza acestor experiențe, Stanislav Grof a descris 5 stadii de existență a copilului în burta mamei și, între altele, a constatat că anestezia la naștere, de exemplu, este foarte traumatică pentru omul care se naște. Nu este traumatică doar în momentul nașterii, ci de-a lungul vieții individului. Bine, se promovează acum nașterea naturală. Da, asta e foarte bine că se promovează, fiindcă a fost foarte mult, s-a practicat foarte mult nașterea asta artificială cu anestezie și s-a constatat, Stanislav Grof a constatat că persoanele anesteziate la naștere în vremurile de criză ale vieții, chiar la 40, la 50, la 70 de ani, reacționează ca niște persoane care sunt anesteziate. Deci nu mai au stimuli psihologici interiori, nu au forța interioară să depășească sau să reacționeze la situația de criză. Interesantă ipoteza. Da, da. Hai să vedem. Deci tot el a descris experiențe sau a găsit subiecti, nenumărați subiecti care au descris experiențe foarte clare și concrete din vieți anterioare, verificate ulterior de specialiști. Vieți verificate și povești ale indivizilor care au trăit vieți anterioare. El e doar unul dintre ei, există mulți alți specialiști care au făcut asta. Însă și noi, unii dintre noi, experimentăm uneori sau putem să vedem uneori fragmente din viețile noastre anterioare. Trebuie să mărturisesc că mi s-a întâmplat și mie lucrul ăsta. Ce ai văzut tu din vieți, dintr-o viață sau din mai multe vieți anterioare? Din mai multe vieți anterioare. Ce diferite, ai fost în alte vieți? Diferite. N-aș vrea să intru în detalii. Măcar dintr-o viață spune-ne ce ai fost. Tot femeie, bărbat... Femeie m-am văzut în câteva existențe. Odată undeva în America, aveam vreo 17 ani și eram prizonieră, aveam o fustă foarte lungă așa și eram prizonieră undeva într-un loc, un subsol. Poate erai generația Flower Power? Eram o fată foarte frumoasă, nu? Era pe vremea cowboy-lor, când erau cu cai, nu era Flower Power, asta e curând. Asta e mai recentă. Pe urmă am văzut altă dată episodul crucificării și am înțeles că am fost la crucificarea lui Isus. Apropo de asta, recent am fost aproape cu forță într-o călătorie în care am fost pe urmele lui Moise, am fost în locul în care a fost botezat Isus Hristos la râul Iordan și am avut niște trăiri foarte interesante acolo și chiar înainte să plec
acolo am avut o percepție despre o viață anterioară, câteva zile înainte. Vorbeai tu mai devreme despre faptul că unii oameni poartă în această viață un destin foarte greu. Să-i spunem destin, pentru că înțelegem mult mai bine acest termen, noi, cei de aici. Unii spun karmă. E bine să-i spunem destin. Mulți dintre noi purtăm poveri o viață întreagă după noi. Hai să vedem cum se vindecă sufletul, Maria. Prin iubire, iubind, trebuie să facem tot ce ne stă în putință să iubim. Trebuie să nu mai lăsăm, când spun trebuie, nu spun neapărat că e o obligație, e mai degrabă un cuvânt. Ce e foarte interesant că s-au inventat pastile pentru orice, pentru vindecarea sufletului, încă nu există pastile. Nici n-or să fie niciodată pastile. Cu siguranță. N-or să fie niciodată pastile pentru că la vindecarea sufletului trebuie să participăm personal. Dacă n-ar fi fost așa, Iisus Hristos, al cărui nivel de conștiință a fost cel mai înalt care a existat vreodată pe pământ, ar fi iluminat toată omenirea pe loc. Într-o clipă și toată lumea ar fi fost fericită și iluminată în acel moment și ar fi cunoscut și ar fi știut ce este iubirea. Problema este că nu s-a întâmplat acest lucru, întrucât responsabilitatea este a fiecăruia dintre noi. Eu cred că natura noastră, sau suntem concepuți de Dumnezeu de așa manieră, încât nu va eșua acest proces de cunoaștere și de întoarcere către sine și de înțelegere a cine suntem noi cu adevărat și care este rostul nostru pe pământ. Rostul nostru este să înțelegem experiența umană ca fiind aceea a unui călător. Spiritul nostru sau structura informațională care suntem noi aici este în trecere, este într-o experiență de cunoaștere, de cercetare, de căutare și de înțelegere de sine. Suntem cu toții fragmente din sinele divin, din Dumnezeu, și până când nu vom ajunge la trăire, nu doar la a ști, pentru că a ști nu este suficient, doar cu a trăi, doar să învățăm despre ceva e un lucru, a trăi, a ajunge să trăim acel lucru ca fiind adevărat este cu totul și cu totul altceva. Pentru a trăi nu există pastilă. Nu, și nici nu va putea fi vreodată, pentru că trăirea vine prin conștientizare pas cu pas și cred că din ce am observat și din procesul propriu de transformare de sine, natura nu eșuează niciodată și poate să facă ca un spirit, o ființă, să treacă și prin mii de vieți până când va reuși să ajungă la înțelepciune și la să treacă de inconștiența care o tulbură în experiență. Este foarte clar că nimic în universul nostru nu este haotic, că totul funcționează după un plan foarte bine stabilit. Da? Se poate mai mult de 7 vieți, că se vorbește în anumite în anumite religii doar de 7 vieți. Da, cred că se poate oricâte vieți. Câte vieți, cred că atâtea vieți câte are nevoie fiecare ființă să transceadă inconștiența ei, cred că atâtea vieți are. Nu cred într-un număr limitat de experiențe. Vezi că nivelul de conștiință al fiecărei ființe este cu totul și cu totul diferit. Să-ți trebuiască oare oameni care de vieți ca să acumulezi experiența necesară? Sunt mari înțelepți care spun că da, că îți trebuie și sute de vieți și îți trebuie poate și 1000 de vieți și se pare că unii dintre cei mai mari înțelepți au trecut prin trun și rag nenumărat de vieți pe care și le-au văzut și le-au recunoscut la un moment dat. Deci noi suntem niște ființe care evoluează. Așa cum evoluează plantele, pomii, cresc munții, nu? Apele, evoluează și spiritul nostru. Viața, așa cum o vedem acum, este doar o formă prin care trecem. Nu știu dacă sau cel puțin ce am găsit cu domnul Mușat, cu fizicianul Alexandru Mușat, lucrând la această carte
ce am găsit ca suport în fizica cuantică, în legile fizicii cuantice, în legile existente, fiindcă se vor mai descoperi multe. Așa este, fizica cuantică este abia la început. De acum încolo, noi am găsit că în univers există nenumărate forme de existență, că sufletul nostru poate să meargă prin nenumărate forme de existență, dar că cea mai importantă și mai puternică dintre toate s-ar putea să fie chiar viața în acest trup uman. Mai mult că viața într-un corp omenesc s-ar putea să nu mai existe în univers nicăieri. Adică să există multe forme de viață, există multe forme de vibrație prin care trece spiritul, dar nu asta. Probabilitatea ca viața în forma în care o trăim noi acum să nu mai existe în univers e foarte mică. E foarte interesant. Ceea ce ne face, ceea ce ne face trebui să ne facă să fim mai responsabili și mai conștienți de darul pe care l-am primit de, și de faptul de că viața e un dar. Care sunt mai... Uite, chiar citeam zilele trecute un articol că de fapt viața pe Pământ este un experiment extraterestru, că suntem coordonați de un soft și că extraterestrii ne coordonează cam cum vor ei de pe planeta unde stau și se uită la mușuroiul de pe Pământ și cum ne manifestăm noi. Eu nu cred asta și ce am scris cu domnul Mușat, tot pornind de la legile fizicii cuantice, este într-un fel pe dos. În niciun caz nu cred că suntem niște ființe ghidate așa, niște păpușele. Dimpotrivă, avem liber arbitru și tocmai asta este forța noastră. Sunt acum specialiști care încearcă să demonstreze că n-am avea liber arbitru. Însă argumentele pe care le au ei nu sunt suficiente în acest moment ca să putem să spunem că noi suntem niște ființe lipsite de liber arbitru și avem la îndemână fiecare zi, în fiecare zi, experiența de zi cu zi, să observăm că aproape întotdeauna alegem ce facem, alegem ce simțim, alegem ce trăim. Mai mult, din punctul meu de vedere, și ce am observat lucrând cu mine, ajutând și alte persoane, pentru mine este cert că avem liber arbitru și că atunci când luăm decizia de a schimba ceva cu noi înșine, de exemplu o emoție negativă, aproape de neschimbat sau care pare firea noastră, dacă am decis să facem o schimbare în experiența vieții, într-un anumit timp, depinde de la persoană la persoană, poate să fie o săptămână, pot să fie câteva zile sau pot să fie câteva luni, în care emoția respectivă dispare dacă nu mai este exersată sau reacția la situații. Da. Bun, atunci asta înseamnă că liberul arbitru există și mai mult că el poate să fie vindecător. Trebuie să ne dai un răspuns la o altă întrebare, că am foarte multe întrebări pentru tine astăzi, dar nu știu dacă vei reuși să, cred că ne-ar trebui 3 ore. Spune-ne, te rog frumos, de foarte multe ori presimțim niște lucruri, da? Că se pot întâmpla, le presimțim de dinainte. Cine ne dă această presimțire? Cine e cel care presimte, sufletul sau intuiția? Nici nu pot să faci o diferență prea mare între suflet și intuiție. Intuiția este o parte a sufletului nostru sau este partea fundamentală a sufletului nostru, e același lucru. Când ne conectăm la intuiție, când avem o percepție care vine din intuiție, iar nu poate să existe în altă parte decât în suflet. Intuiția nu există în intelect. În intelect există doar logică, există doar cunoașterea a experienței de viață. Adică ce am experimentat până acum de-a lungul vieții poate să mă ducă pe cale logică către a argumenta un lucru sau altul. Asta este știința logică, dacă vrei. Este capacitatea minții. Intuiția însă
face parte din suflet. Nu există suflet fără intuiție și intuiție fără suflet. Sunt unul și același lucru. Deci tocmai asta este, intuiția se află într-o zonă profundă, poate cea mai adâncă a ființei noastre, a ce suntem noi, pentru că sufletul nostru este o structură informațională de o profunzime fantastică și el este cel care călătorește și după ce forma noastră nu mai este în univers, el poartă cu el înregistrarea trăirilor pe care le-am experimentat în viața asta sau în alte experiențe, și el poartă toată informația din toate existențele noastre, și atunci conexiunea noastră cu intuiția va fi mai puternică în măsura în care experiența noastră spirituală și experiențele noastre din trecut, de exemplu viețile anterioare, au fost mai profunde, mai puternice și mai multe. Deci intuiția nu ne e dată nici ea așa... Pe degeaba, da? Ea este tot un produs al experienței, dar al experienței spiritului, nu a experienței pure de viață de acum și de aici. Bun, că tot vorbim de iubire și spui că destinul nostru poate fi schimbat prin iubire, când știm că iubim corect? Iubim corect când putem să trecem peste orice și când iubirea este mai presus de orice altceva. Păi stai că ne poate distruge cineva cu iubirea aceasta pe care o avem pentru cineva, da? Nu. Acea iubire care ne distruge, nu știu dacă este iubire. S-ar putea să fie o formă de vindecare de care avem nevoie pentru a ajunge la iubire. Unii se sinucid din iubire. Nu știu dacă din iubire. Nu știu dacă din iubire. Când nu poți trăi fără o persoană, de exemplu. Sau da. Când nu poți să îți ridici sufletul după o despărțire. Aceea, dureroasă. Aceea poate să fie tot o experiență karmică și o experiență vindecătoare. Uite, Romeo și Julieta este povestea cea mai tristă, da, de sinucidere din iubire. Da, ei bine, asta și este o poveste, la rang de istoric. O poveste emblematică a ființei umane. Acum nu se sinucide multă lume din iubire și nici nu ucide multă lume, că și sunt unii care spun că au ucis din dragoste. De fapt, nu ucizi din dragoste și nu te sinucizi din dragoste. Iubirea n-ar ucide și nu s-ar sinucide. Iubirea este o forță atât de mare și o lumină atât de puternică încât dacă ar fi prezentă, nu ar lua capul acelei persoane. Se vorbește de faptul că dacă iubești o persoană foarte mult, o lași să plece. Asta categoric, asta poate fi iubire. Poate fi iubire. Asta este iubire, da. Asta este deci iubire. Nu te gândești la tine. Nu te gândești la tine și nu te simți pierdut, pentru că tu, celălalt, cel care vine sau care pleacă, este un aspect al tău. Este vorba despre înțelegere. Iubirea îți dă lumină în minte, îți luminează mintea, îți face lumină în cap. Nu îți întunecă capul și îți spune că trebuie să iei viața, pentru că viața nu ți-o poți lua. Tocmai vorbeam de faptul că există alte existențe, că ne ducem pe un alt râm. Dacă am acceptat chiar și teoria despre care vorbește religia creștină, nu? Că religia creștină nu acceptă experiențele vieților anterioare. Sau așa este la noi, la ortodoxi, că alte religii acceptă reîncarnarea. Și religia creștină spune că totuși contează cum trăiești acum, pentru că dar dincolo... Dar să știi că dacă e să citești unele rugăciuni, religia noastră se cam contrazice la un moment dat. Și am să te invit odată în emisiune și am să scot clar acele pasaje unde cumva se vorbește de reîncarnare. Acesta este înțelesul unor fraze din niște rugăciuni ortodoxe. Da, e interesant, nu am văzut în rugăciuni. Când dar... spui că Hristos a înviat din morți cu moarte, premoarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le, la ce te gândești? Sigur, Iisus, fenomenul crucificării și ce s-a întâmplat acolo cu Iisus este o poveste emblematică care ne asigură cumva, de asta s-a și întâmplat și cred că a fost unul dintre sensurile fundamentale ale venirii lui Iisus pe pământ, a fost tocmai mesajul ăsta.
există viață după moarte. Adică să nu crezi că dacă forma a pierit, viața nu este. Pe mine mă lasă fără explicație altceva ce găsesc în niște rugăciuni. În rugăciuni în care se vorbește despre oasele goale din morminte care la un moment dat vor prinde viață. Cum se va întâmpla lucrul acesta? Se descoperă în viitor, nu știu, vreo licoare magică sau nu știu cum să-i spunem, și morții din morminte vor învia la fel cum au fost oare? Asta se spune că este puterea lui Dumnezeu. Asta susține religia creștină. Poate știința oare să descopere la un moment dat ceva, crezi? Asta te gândești? Se spune, numai că eu, de exemplu, acum am fost în Iordania la Petra și acolo în stâncile alea, că sunt niște stânci așa uriașe, ca muntele Caraiman, imaginează-ți muntele Caraiman pus unul lângă altul pe vreo câțiva kilometri. Ca la meteore, poate în Grecia, exact, ceva de genul. Exact, așa e, da? Petra, și merge așa printr-un canion și acolo în stâncile alea erau urmele mormintelor nabatienilor. Ăștia au fost niște civilizații care au, o civilizație care a trăit cu 500 de ani înainte de Hristos acolo. Ce mai era acolo? Erau doar mormintele goale, nu mai era nici zare de os. Însă religia creștină spune că este posibil, că Dumnezeu poate orice, pornind de la această premisă că puterile lui Dumnezeu sunt nelimitate, da, și nemăsurate, spune că omul trebuie să găsim un trup și trebuie cu să găsim trupul acesta pe care l-a avut. Să găsim și o explicație științifică. Deci poate fi vorba de reîncarnare aici, da? Trupul pe, da, care l-ai avut, deci vii într-o altă existență, da, într-un alt trup, da, așa, sau se descoperă acea licoare magică pe care o torni și omul se face viu înapoi. Nu știu, nu s-ar gândesc. Mai potrivi cu teoria reîncarnării, pentru că dacă acceptăm teoria reîncarnării, atunci același spirit vine în această experiență în trup de mai multe ori în diferite forme. Bine, și înseamnă că are același trup, în dar forme, existențe diferite, probabil. Da. Însă, împreună cu domnul Mușat, am tratat puțin această problemă. Cartea aceasta pe care vă recomandăm. Ce vedeți? Cărțile acestea sunt la librăriile RALU, oameni buni. Ce vorbim noi astăzi în emisiune este ceea ce găsiți în trei cărți scrise de Maria Timuc la librăriile RALU, da? Deci spuneam că am constatat cu domnul Mușat că în viitor... Pardon, mi-a căzut cartea, mă scuzați. Iată, e foarte interesant, e un semn, tocmai vorbeam despre ea. Da, am să o iau, dacă îmi dați voie. Atunci înseamnă că trebuie să fim atenți la ce spun acum, pentru că am constatat că în viitor, deci pe baza ce am găsit noi în legile fizicii cuantice, oamenii vor fi nemuritori. Și de ce? Am constatat că se vor inventa, vor fi inventate anumite tehnologii care vor fi plasate în jurul Pământului, care se vor încărca cu energie provenită din sistemul solar, de la Soare, și care va trimite o energie foarte puternică în aura, în sistemul auric al ființelor care trăiesc pe pământ, și atunci oamenii... Cine știe la câta reîncarnare, dar, Maria, vom... Și vom sta de vorbă. Vom sta de vorbă în studio de televiziune. Tu, da, poate o să mă întrebi, îți aduci aminte de vreo viață anterioară? Da, ar fi foarte bine dacă am plecat cu conștiința de aici și ne-am întoarce cu conștiința și cu informațiile de acum, să nu o luăm mereu de la zero, ce bine ar fi. Da, deci noi spunem mai mult că chiar omenirea va descoperi tehnologii care vor face ca omul să fie nemuritor sau cel puțin să trăiască mult mai mult decât se întâmplă acum. Noi vedem nemuritor prin Biblie. Noi vedem prin Biblie că sigur că da, acum era o poveste. Eu n-aș vrea să fiu nemuritoare. Vorbesc serios. Dar se va ajunge acolo unde oamenii vor putea să trăiască mult mai mult. Apropo de aura corpului, iubirea face ca aura corpului nostru să fie puternică, să fie frumoasă. Și dacă suntem plini de iubire și de pace, să transmitem în mediul înconjurător această stare, această trăire. Asta înseamnă schimbare. Restul, ce vedem noi, că se schimbă conducătorii, că se schimbă anumite lucruri, aceea nu se schimbă dacă nu are loc o schimbare la interior. Asta este adevărata schimbare pe care Iisus a venit și ne-a spus: iată cum trebuie să o faceți, sau cam cum ați putea să faceți asta ca să ajungeți la iubire. Acolo, în Noul Testament, avem
toată informația necesară despre psihologia umană și despre profunzimile și adâncimile. Trebuie doar să le răstălmăcim corect. Da. Bun, spuneai tu de aparate care se pot inventa în viitor, da, de da. Către omenire, cu informații trimise probabil de dincolo, da, pentru că mie Dumitru Constantin Dulcan îmi spunea așa: Cornelia, am toată încrederea că Dumnezeu nu îi lasă pe oameni, pe politicienii zilelor noastre să ne distrugă planeta. El e foarte încrezător în lucrul acesta. Și apropo de acest aparat despre care tu vorbeai, care ar putea funcționa cu energia Universului, da? Da. Dumitru Constantin Dulcan îmi spunea că pleacă în Statele Unite la Daniel Bradley, cel care a murit de 3 ori și a reînviat de 3 ori. O să vină la Brașov omul acesta, dar abia după ce își lansează cartea, da? Și după ce apare și la noi în librării, se mai lucrează încă la această carte. Și Dumitru Constantin Dulcan spunea că acest Daniel Bradley, care a murit de 3 ori și a venit cu a 3-a oară cu informație din lumea de dincolo, o informație clară cum că trebuie să construiască o cameră de destresare, că asta este boala de care suferă omenirea zilelor noastre, da? Și el s-a dus, acest american a construit această cameră pentru că i s-a spus că a 3-a oară când a murit, că acesta este scopul lui pe pământ, că va trebui să termine acest proiect. Și Dumitru Constantin Dulcan s-a dus să testeze această cameră acum de destresare, care probabil va fi în fiecare orășel la un moment dat de pe planetă. Da, n-ar fi imposibil. Chiar n-ar fi imposibil. Eu mi-aduc aminte, am fost în Danemarca. Știi, ai de acest proiect? De, știu, tot de la domnul Dulcan, da. În conversații particulare. Așa e. Dar cred că a și fost recent, însă n-am apucat să... Eu știam că trebuie să plece, prin mai vorbisem cu el și știam că trebuie să plece în America să... Cred că a și fost, dar încă n-am apucat să ne întâlnim după ce s-a întors. Dar spuneam că am fost în Danemarca la Copenhaga și la un muzeu, un muzeu foarte interesant din Copenhaga. Am fost într-o cameră care se numea Camera Sufletului. Și intrai într acea, era o cameră inventată de un japonez sau o japoneză. Intrai în camera aia, intrai ca pe un podium, așa cum e cel la care sari într-o piscină. Și ce crezi că vedeai? Aveai sentimentul că ești într-un univers, universul sufletului, într-un univers, dar imaginează-ți cerul și că peste tot în jurul tău e numai cer și totul e plin de luminițe, verzi, albastre, dar ești tu și infinitul. A, era camera sufletului. Era, cred... Și ce se întâmpla acolo? Era o senzație fenomenală, senzația de a fi în infinit. De fapt, așa și ești, așa și suntem la nivel subtil, la nivelul cel mai profund al ființei noastre. Noi suntem un infinit, un infinit de lumină care... E și în el însuși și e și peste tot în afara lui. Și totul este doar lumină, doar luminițe, doar aură, doar energie, dacă vrei. Ceea ce vedem... Se vorbește foarte mult de acea lumină puternică, deci cred că asta este lumea de dincolo. Formele fizice sunt energie și pietrele și munții sunt energie. Totul este energie. Dar spuneam că și asta era o cameră de destresare. Era ca un fel de cameră de destresare. Pietrele nu mor niciodată. Pietrele nu mor niciodată. Singurul, chiar am constatat la Petra, că mă gândeam că viața noastră e o călătorie, că noi suntem călători. Și că iată, după 2500 de ani, mă gândeam ce e important pentru o ființă umană, atât timp cât din oamenii ei au rămas pietrele pe care le-au scobit ei, în care au făcut morminte sau în care și-au făcut case sau în care și-au făcut temple. Au rămas doar urmele scobite în piatră, nimic din ei, nici măcar oase. N-am văzut, poate s-or fi găsit când au făcut siturile arheologice acolo, când au avut situri arheologice, dar nu știu precis asta. Și mă întrebam, atunci ce e important pentru tine, ca ființă umană care treci printr-o existență? Exact ca un călător, cum eram eu atunci trecând prin Petra, așa suntem noi cu toții când trecem prin viață. Și mi-am pus întrebarea asta, ce e important atunci în viață? Păi, important este ce trăiești în viață și e foarte important cum trăiești, pentru că... Să ne bucurăm dacă avem o viață grea?
Să ne bucurăm dacă avem o viață bună? Să ne bucurăm și dacă avem o viață grea, pentru că dacă avem o viață grea, înseamnă că și Dumnezeu e pe aproape și încearcă să ne spună ceva și încearcă să ne cheme spre El. În experiența grea, în primul rând, trebuie să căutăm întotdeauna, dar întotdeauna, chemarea lui Dumnezeu. Dumnezeu spune, vino la mine să te mângâi. Abandonează ego-ul tău, pentru că în suferința noastră este ego-ul nostru. Ego-ul nostru pe care poate îl tărâm după noi de cine știe câte existențe. Acel ego este cel care este umilit și strivit în experiența dureroasă. Trebuie să renunțăm la tot ce știm că este, tot ce am învățat, la tot ce am crezut că sunt lucrurile, să ne abandonăm pe noi înșine, să facem un abandon în brațele lui Dumnezeu și în acel moment putem să avem acces la trăire, la ce înseamnă să trăiești iubirea și ce înseamnă să trăiești în brațele Divinului și să te lași dus și condus în această existență de Divin. Nu mai avem foarte mult timp din emisiunea de astăzi, niciodată nu-mi dau seama când trec cele 50 de minute alături de tine, dragă Maria. Pe final de emisiune să vorbim despre acel mulțumesc pe care tu îl pomenești în cărțile tale, mulțumesc de 100 de ori pe zi. Da, Einstein practica acest lucru. El spunea că ar trebui ca în fiecare zi și spunea că el asta face de 100 de ori pe zi, spune mulțumesc, sigur. Cui îi spune mulțumesc? Oricui îi spune mulțumesc. Îi spune mulțumesc lui Dumnezeu în primul rând. Noi suntem făcuți din două părți. Suntem făcuți dintr-o parte divină și o parte umană. Din păcate, cea mai mare parte a timpului noi ne percepem umani. Umani, mici, slabi, neputincioși și așa mai departe. Partea cealaltă divină așteaptă să vedem într-o bună zi, inclusiv prin experiența dureroasă, că este aici și că ne însoțește permanent și că niciodată, dar niciodată nu suntem singuri. În primul rând trebuie să-i spunem mulțumesc lui Dumnezeu și în al doilea rând, dar asta să o facem conștient, în al doilea rând, fiecarei ființe pe care o întâlnim și în ochii căreia strălucește sinele divin care este viața noastră, însăși viața, faptul că avem viață este semnul că divinul este acolo în ochii noștri, ai fiecarei ființe, oricât de mică, de mare, aici nu mai există diferențe. Spiritul divin e acolo și în momentul în care îi spunem mulțumesc înseamnă că suntem recunoscători, avem recunoștință. Este mai important să înveți să spui mulțumesc, să fii recunoscător, pentru că recunoștința te face să simți iubire. Oamenii care nu sunt recunoscători pentru ceea ce primesc în existența lor, riscă să nu simtă iubire, să nu trăiască niciodată starea de iubire. Recunoștința, dacă am putea de 100 de ori pe zi să-i spunem mulțumesc Cornelia, mulțumesc X pentru că mi-ai dat o cană cu apă, mulțumesc Cornelia pentru că mi-ai zâmbit sau mi-ai spus ceva frumos sau pentru că m-ai îngăduit în prezența ta sau pentru că m-ai dorit în prezența ta sau pentru că din cele mai mici pentru cele mai banale lucruri trebuie să spunem mulțumesc. Nimeni nu este obligat să facă nimic pentru noi, nici să ne dea un pahar cu apă, nici să ne spună că arătăm bine astăzi. Acel Bun. Lucru, persoana aceea îl face pentru că liberul ei arbitru a ales, apropo de liber arbitru, și să spună sau să facă acel lucru. Și de aceea, pentru tot ce avem, trebuie să fim recunoscători. Asta ne face să fim pe o frecvență mai înaltă, ne face să fim mai buni, ne face să ne conectăm mai bine cu cei din jurul nostru și ne face să iubim cu adevărat. Bun, cât aș fi vrut să vorbesc astăzi cu tine, vroiam să te întreb despre puterea spirituală a tăcerii, sunt oamenii care vorbesc fără cuvinte și tu ai scris despre ei, cartea în care se scriu faptele omului, despre recunoștință, despre obstacolele vieții, vai cât de lungă e lista, dar
Tot ce vă spun se regăsește, tot ce vă spun se, subiectele acestea le regăsiți în cărțile pe care le vedeți aici pe masă, sunt scrise de Maria Timuc și sunt la librăriile Ralu în Brașov, doar la librăriile Ralu, acolo le găsiți. Îți mulțumesc că ai venit astăzi alături de noi. Mulțumesc foarte mult, cu drag, mereu la tine. În septembrie și mereu te așteptăm la Brașov, cu drag. În septembrie te așteptăm din nou, pentru că Maria Timuc împreună cu Ovidiu Bojor promit să vină la Brașov într-o super conferință și super emisiune despre iubire și sex. Cartea se scrie acum, este scrisă de Ovidiu Bojor și de Maria Timuc, această carte, și o așteptăm cu mare interes. Și eu cu toată dragostea. Mulțumesc mult că ai venit alături de noi și să nu uităm că trebuie să fim buni, trebuie să fim senini și să nu uităm că cu fiecare om de pe pământ, chiar citeam un articol, suntem cumva rude. Da, și că problemele vieții nu sunt ca să ne distrugă, ci sunt pentru că Dumnezeu ne cheamă către El chiar atunci. Mulțumesc, Maria Timuc, și pentru prezență. Sunt Cornelia Crevean, la revedere! În emisiunea de astăzi, ținuta prezentatoare a fost asigurată de Ariet Atelier, strada Micael Weiss, colț cu piața Enescu, designer Magdalena Doroftei.